Astăzi o să deschidem din ouă. Bine, o să mai avem ăsta, paradis. Bun. Nu știu ea. Știu ceva. Da. Ai gândul. Se salsează. Bun. Se salsează. Nimico. Bun. Asta mai are. Flamingo. Bun. Cât de trash. Adică? Oribil. E mai târziu un flamingo. Știu că... Dacă vrei să dau. Da. Ca multe. Ok, dar tu vezi cât e ceasul? 12. Și Și da, ok, pa.